Rică iepurică face un om de zăpadă. Rică iepurică nu-și încăpea în piele de fericire. Grădina e acoperită de zăpadă, chițăi el. Hai să facem un concurs, îi strigă sora lui mai mare. Cel mai frumos om de zăpadă câștigă. Rică iepurică e prea mic ca să facă un om de zăpadă, râse fratele lui mai mare. Nu e adevărat, zise Rică iepurică înciudat. Rică iepurică urmări cum fratele său ia în lăbuțe omătul, îl face bulgăre și îl rostogolește apoi pe pământ. Micul bulgăre de zăpadă se făcu mai mare, apoi din ce în ce mai mare, până ce ajunse aproape de mărimea capului lui Rică iepurică. Nu pare foarte greu, zise Rică iepurică. Luă și el în căușul lăbuțelor niște omăt și începu să-l rostogolească pe pământ. Hopa! Se împiedică și căzu peste bulgărele de zăpadă, iar acesta se făcu chiseliță. Vai, vai, spuse fratele lui, nu te pricepi deloc să faci un bulgăre de zăpadă mare. Sora lui Rică iepurică își terminase propriul om de zăpadă, iar acum îl decora. Îi petrecu un fular mov în jurul gâtului și îi puse pe cap un vechi fes de lână. Dacă vrei, poți să-i pui tu morcovul ăsta pe post de nas, îi zise ea lui Rică. Rică iepurică încercă să așeze cu grijă morcovul pe fața omului de zăpadă ca să-i facă un nas, dar apăsă un pic prea tare și capul omului de zăpadă începu să se clatine dintr-o parte în alta. Rică! Țipă sora lui. Îmi distrugi omul de zăpadă! Poate că sunt într-adevăr prea mic ca să fac un om de zăpadă singur, se gândi Rică iepurică. Se îndepărtă trist, nemai uitându-se pe unde mergea. Puf! Se ispi de trunchiul gros al unui nuc bătrân. Toată zăpada de pe crengi i se prăvăli direct în cap. Rică iepurică era acum acoperit cu un strat gros de umăt rece și afânat. Dădu fuga înapoi să le spună fratelui și surorii lui ce se întâmplase, dar ei când îl zăriră se speriară din cale afară. Ajutor, ajutor! Strigă fratele lui. Un om de zăpadă care a prins viață și merge! Rică iepurică își scutură zăpada de pe el, iar aceasta se împrăștie pe loc. Fratele lui și sora lui izbucniră în râs când îl văzură că el era omul de zăpadă umblător. Rică, îi zise fratele mai mare, ai câștigat concursul. Așa e, chicoti sora lui, ai făcut de departe cel mai frumos om de zăpadă.